Copilul meu, poate că tu nu mă cunoști, dar eu știu totul despre tine. Știu când stai jos și când te ridici și cunosc toate activitățile tale. Îți cunosc până și numărul firelor de păr. Ai fost creat după chipul meu. În mine ai viața, în mine ai mișcarea, în mine ai ființa, tu ești al meu. Înainte să fi fost întocmit în pântecele mamei tale, te cunoșteam. Te-am ales mai înainte de întemeierea lumii. Nu ești rodul unei greșeli, căci toate zilele vieții tale au fost scrise în cartea mea. Eu am hotărât chiar ziua nașterii tale și locul unde vei trăi. Ești o făptură așa de minunată. Eu te-am țesut în pântecele mamei tale și te-am sprijinit în ziua nașterii tale. Am fost înțeles greșit de cei care nu mă cunosc, dar nu sunt nepăsător, nici supărat, și sunt dragoste desăvârșită. Și dorința mea este să revărsă această iubire asupra ta, doar pentru faptul că tu ești copilul meu și eu sunt tatăl tău. Eu îți dăruiesc mai mult decât ți-ar putea dărui vreodată tatăl tău pământesc, pentru că eu sunt tatăl desăvârșit. Orice lucru bun pe care îl primești vine din mâna mea, pentru că eu sunt cel care îți poartă de grijă în toate nevoile tale. Dintotdeauna am gândit pentru tine un viitor plin de speranță, pentru că te iubesc cu o dragoste veșnică. Mă gândesc la tine tot atât de multe ori câte boabe de nisip sunt pe malul mării și sunt plin de bucurie de dragul tău. Nu voi înceta niciodată să-ți fac bine, căci tu ești comoana mea neprețuită. Eu tânjesc din toată inima mea și din tot sufletul meu să-ți fac bine și îți voi arăta lucruri minunate și misterioase. Dacă mă vei căuta cu o inimă sinceră, mă vei găsi. Desfătarea ta să fie în mine și eu îți voi da tot ce-ți dorește inima, căci eu am fost cel ce te-a trezit în această dimineață. Pot să fac pentru tine mai mult decât îți poți închipui vreodată, pentru că eu pot să te mângâi cu adevărat. Eu sunt și tatăl care te încurajează în toate greutățile tale. Când inima ți-e zdrobită, sunt aproape de tine. Așa cum un păstor își poartă miei pe brațe, așa te port și eu aproape de inima mea. Într-o zi, eu voi șterge toate lacrimile tale din ochii tăi și voi lua de la tine toată suferința pe care ai îndurat-o pe acest pământ. Eu sunt tatăl tău și te iubesc la fel de mult cum l-am iubit pe fiul meu, Iisus, pentru că în Iisus ți-am descoperit dragostea mea pentru tine. El este întru totul asemenea ție. El a venit ca să-ți arate clar că eu sunt de partea ta și nu împotriva ta. Să spun că eu nu mă uit la păcatele tale. Iisus a murit ca tu și cu mine să putem fi împăcați. Moartea lui a fost dovada supremă a iubirii mele pentru tine. Am renunțat la tot și am iubit ca să câștig dragostea ta. Dacă primești darul Fiului meu Iisus, mă primești pe mine și nimic nu te va despărți vreodată de dragostea mea. Vino acasă și vei avea parte de cea mai mare sărbătoare pe care a văzut-o cerul. Am fost întotdeauna tatăl și voi fi mereu tatăl. Întrebarea mea este: vrei să fii copilul meu? Te aștept!
drag, al tău tată, Dumnezeu, Sabaot, atotputernic și sfânt în toate.